Tati, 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 mă, iubirea mea, zile la oameni aici că iubim și că îi respectăm și că le dorim tot binele din lume. Tati, zile la oameni aici că iubim, iubirea mea, zile dragostea mea că iubim. Spune-le că iubim și că îi respectăm și că le dorim tot binele din lume. Zile iubirea mea, dragostea mea, frumosul meu. Zile, tati, vă pupăm și vă iubim și vă dorim tot binele din lume. Tati, zile la oameni, tati, aici. Tati, zile la prietenii noștri, că îi pupăm și că îi iubim. Zile, prințul meu frumos. Zile să te scuze că ai un pic de treabă, tu nu? Nu, iubirea mea? Hai zile ceva, tăticul meu, zile la oameni ceva. Zile ceva, viața mea, dragostea mea. Zile, iubirea mea, ceva. Zile ceva, ia uite câți avem aici. La toată lumea să vă trăiască, să fiți sănătoși și fericiți toți. Să vă dea Dumnezeu tot binele de lume la toți. Să aveți numai bucurii. Columbo, te pup. Te pup, Columbo, albanezul meu frumos. Uite, te pupă și băiatul meu. Zile, tati, că iubim. Tati, spune-le iubirea mea. Spune-le viețica mea. Spune-le iubirea mea, că iubim. La fel la toată lumea să vă trăiască, la nu ce rege, frate, la toți copiii, la toți. Noi nu suntem mai presus ca nimeni, noi suntem oameni simpli, oameni normali care nu deranjăm pe nimeni, nu supărăm pe nimeni, nu suntem mai presus ca nimeni, noi suntem egali, nu suntem regi, nu suntem nimic. Suntem oameni normali, modești, băieți cu bun simț și cu frica lui Dumnezeu. Elvis, să-ți trăiască și ție familia ta, să fii fericită, să te iubim. Elvisanu, vă iubim pe toți. Buric nebunul, te pupăm. La fel la toată lumea viața. Zile, tati, ceva aici. Hai. Nu le zici nimic ca iubirea mea? Hai zile ceva, tăticu meu, haide. Hai frumusețea lui tati, zile. Zile, tati, ceva. Zile iubirea lui tati, ceva. Zile dragostea mea, ceva aici. Nu vreau ei. Zile, tati, ce zice oamenii? Că mănânci plasticuri? Ce zice? Stai, mâncăcilă? Spune-le, eu sunt mâncăcilă, băieți. Vă mănânc mult. Mănânc orice. Tot ce prind, mănânc. Zile, tăticuna. Zile, tăticul meu, hai. Zile, iubirea mea. Tati. Hai zile, tati, ceva la băi, la oameni aici. Zile că-i pupăm viața mea. Hai, tati, zile că-i pupăm viața mea. Zile că-i pupă. A, băi, și că tot am intrat în live-ul ăsta. Băi, ăștia care puneți pe YouTube, terminați-vă, mă, cu vorbele astea proaste, cu trafic de migranți, cu astea, că n-am făcut noi niciun trafic de migranți.
Fratele meu și-a dus fata în țară și atâta, nu a făcut niciun trafic de migranți. Terminați-vă youtuberii ăștia. Fac anunțul ăsta pe internet, pe ăsta pe Facebook. N-a adus frate niciun migrant, n-am dus noi oameni, n-am distrus noi oameni, n-am făcut niciun trafic de migranți. Fratele meu și-a adus fata în țară. Pentru lucrul ăsta a fost. A bine, nu o să rămân așa la recurs, o să vadă domnii că n-a făcut nimic. N-a cărat migranți, n-a cărat nimic. Nu mai mințiți voi pe YouTube și pe toate astea și vă că scrie și toți prietenii mei acolo. Aiurea. Nu, frate, și-a dus fata în țară atât. Nu a făcut niciun trafic. O grămadă lume au trecut în țară fără acte, fără alea și nu s-a mai legat de nimeni. Bine, nu ne interesează pe noi de ce a făcut, ce face lumea, decât fratele meu și-a dus fata în țară, atât. N-a dus niciun migrant, n-a făcut nimic și a dus fata în țară, ca orice om și-ar aduce copilul în țară. Dacă stai și e pandemie și astea, câți n-au venit fără acte acum pe pandemie și cu asta? Vă pupă băiatul meu și vă iubește. Atât a făcut. Și a adus fata în țară. N-a adus niciun migrant, n-a făcut nimic, nicio infracțiune. Dacă ducea migranți, da, să primim pedepsă. Dar nu mai scrieți că a adus migranți, că a adus, și a adus fata în țară. Și noi vă iubim pe toți. Toți ăștia care puneți pe YouTube sau care vreți să faceți rău, scrie și adevărul ce s-a întâmplat. Un trafic de migranți. Și a dus copilul în țară. N-a făcut trafic de migranți. Că n-a luat oameni să ducă din România în altă țară sau din altă țară în România. Și a dus copilul atât, pur și simplu. În țară. Hai mă, vă pup și vă iubesc pe toți. Vă iubim pe toți. Nu suntem regi, nu suntem, suntem oameni normali, simpli. Bledi, te iubim, suntem aici la tine în Italia, bledișorul nostru. Zilu Padrino, te iubim, Padrino. Fac spor cu tati, dar eu mănânc tot, zic, eu sunt și mâncăcilă, tot ce prin mănânc. Padrino. Mâncăm tot. Mâncăm tot, tăticul meu, da? Spune-le la oameni că eu mănâncă și lapte, mănâncă tot ce prinde băiatul meu aici. Da, băi, asta cu noi. Nu mai scrieți pe YouTube că am adus migranți. N-am adus niciun migrant, frate. Dacă am adus noi migranți, să ne dea maxim de pedepsă. Nu vreau nicio clemență. Nu, frate, a adus fata în țară. N-a adus niciun migrant. Că m-am uitat astăzi pe YouTube și aseară. Și scrie acolo, a spus că suntem condamnați pentru migranți. Nu a adus, frate, niciun migrant ăștia, youtuberii, ca să știți și voi. Și a adus fata în țară, atât. Copilul. Orice om și aduce copilul, oricare oameni au venit în țară. Și mulți n-au avut acte și nu mai li s-au întâmplat nimic. Da, tati, da. Ceartă-i, tati, ceartă-i iubirea lui, tati, ceartă-i. Ceartă-i iubirea. Ceartă-i viața. Doamne, Doamne, zile, vă iubim. Dragostea lui, tati. Inimioara lui, tati, frumoasă. A? Ce e, tati? Ai văzut tu inimioare acolo? Da? Da, iubirea lui, tati, ce ai văzut, inimioare? La fel la toată lumea, vă iubesc, vă iubim, vă trăiască la toți, toată familia, copiii, tot, părinții, tot ce aveți mai drag pe lume, că viața e scurtă și nu luăm nimic după noi, uite, sunt necazuri, focuri, dar iubirea lui tati.
Da, sufletelul meu micuț. Uite, asta e bucurie și avere și tot. Hai, bă, vă pup și vă iubesc. Vă doresc tot binele din lume la toată lumea. Să fiți sănătoși. Aline, sunt aici cu tine în Italia, viața mea. Alinul meu, suntem aici în Italia. Ștefane, te pup.